Salutare lume, mă numesc Mișu și bine v-am regăsit la un nou episod de Survival Games. Jucăm pe serverul LiveBot și nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și mi-aș dori la toți care vedeți video ăsta să dați subscribe, să aduceți cât mai mulți până la 150 de abonați an de Crăciun, îmi doresc. E sigur că what the fuck, nu reușesc să merg. What the fuck? Mi-am dat 5 strength, pot ajunge un pic mai repede. Că de ce nu? Mama, nu știu să caut pe expediția asta. Să caut ce. Dacă trec și nu-l văd, să-mi ziceți în comentarii sau... Nu, gata, am găsit. Chesturi. Am găsit chesturi. Păi normal, nu aveam găsește. Păi nu știu. Oh my god, am uitat. Îi pune și asta în ecran ce nu a avut. Când e ăștia. Cât tare. Uite un teren, dacă nu mă înșel, dau un tren, dau ferate, 4 metri de ea, asta e original ăsta, la uite care construită, asta e original, nu credeam că se este așa de faină, că așa de faină, că sabia mea bună. E bun să folosim cablu de vol. E așa mai bun. Foarte bun. E kilo. Deci trebuie să știți așa că doar mă țin de YouTube. Am promis să mă țin și mă țin de promisiune. O să postez fiecare zi de 2 videoclipuri. Sper că o să vă placă. Acum trebuie să mai citesc. Să găsesc mai multe chesturi, să nu mă moare ăștia. Și ce mai important este să știți de ce fac video, că pierd. Băi, dacă îl pierd, ori dacă îl câștig, îl pun, fratele, nu ca alții. Vai de mine, am ieșit, am avut, nu pun. Nu, fratele. Eu pun, chiar dacă am murit, chiar dacă n-am murit, eu oricum. Eu nu știu de persoană care, bă, dacă am murit, hai să ne spun, să fac altul. Nu, fratele,
chiar sunt un lider și dacă ai murit, și inevitabil din, zic eu, părerea. Și cei care dau dislike, Rafael a zis că e blochează, dar eu n-am să-i blochez. Dacă nu-ți place, nu te uita. Dacă poți face pe videouri mai bune, păi fără, dar să fie mai bune decât a mea. Și să voteze lumea care este mai bun. Deci nu mă laud că fac videouri foarte șmechere, dar cred că să vă placă și pe mine mă bucură faptul dacă vă place, că dacă mă susțineți, dați-mi un like și un share la canal. O mai dat destul de deja, nu fac un vlog, de ce rămâne. Oh my god. Bun, dar azi mai jucăm una. Nu, cam atât cu acest episod de Skyward Sword, scurt, dar și ne vedem data viitoare. Pa!